Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Ca de fiecare dată, vin și astăzi alături de voi pentru a vedea ce predispoziții avem la nivel de energie. Ce informații putem descărca din câmpul de energie la care suntem toți conectați sau din mentalul colectiv. Luați de aici informațiile cu care rezonați sau pe care le puteți înțelege. Ce nu, lăsați deoparte. Și înainte de a începe, vă mulțumesc de asemenea tuturor celor care îmi sunteți alături pentru vizionare, sprijin și suport. Astăzi simt să merg direct la subiect, vorbind despre numărul 16, iar cuvintele cheie ale zilei sunt flexibilitatea sau indiferența. Versatilitate sau indiferență. Ce alegi? Flexibilitatea este un aspect al maturității care îți permite, la nivel obiectiv, să vezi problema din toate unghiurile. Să cugeți înainte de a acționa, să răspunzi înainte de a reacționa. Avem niște aspecte interesante la nivel astrologic astăzi. Ce pot să vă spun este că Jupiter îl cam provoacă pe Saturn. Jupiter este în Gemeni și Saturn în Pești, momentan. Saturn din Pești în acest moment poate corecta o iluzie, adică o știre falsă care poate fi demontată. Sau te poate ajuta să alegi intuitiv, să iei o decizie intuitiv și să nu dai greș în această privință. Avem mici tensiuni și între Venus și Luna care este în tranzit în acest moment. Asta înseamnă energie feminină, asta înseamnă energie care aduce la pachet emoții multe. Asta înseamnă că poate fi o zi cu încărcătură emoțională amplificată, starea voastră de spirit să fluctueze fără ca voi să vă dați seama sau să nu înțelegeți ce se petrece cu voi. Este și o zi cu sensibilitate, unde s-ar putea să simți iritare, să te irite lucrurile din jurul tău sau oamenii din jurul tău. Pentru că în tarot avem turnul. Pentru că turnul este Uranus, adică electricitatea. Atenție la stările emoționale, să nu vă enervați. De asemenea, este o zi în care ar fi recomandat să beți apă. Apa vă poate rezolva multe dintre probleme, să evitați deshidratarea. Să vedem. Ce interesant! Putere, curaj și forță. Ceva care începe acum, începe și crește puternic. O inițiere, un început, un nou loc de muncă, o nouă viață, o schimbare care se poate petrece în viețile voastre pentru că vorbim despre un potențial. Salvia, înțelepciunea, purificarea și armonia. Cu cât ești mai puternic, cu atât vor veni mai multe lucruri către tine care să te scoată din starea ta de echilibru, însă, prin înțelepciune, prin a le vedea, le poți anula foarte ușor. O decizie înțeleaptă, o posibilitate să cureți ceva ce nu funcționează, o posibilitate să repari ceva la tine în casă, în viața ta, la locul de muncă, o posibilitate să te reconectezi cu cineva sau cu ceva anume. O posibilitate să-ți redobândești armonia. Și aceeași carte ca și ieri. Conservarea sau autoconservarea. Este foarte important să devii conștient de ceea ce faci tu în mod recurent pentru a vedea ce lucruri repeți în fiecare zi. Alții dintre voi puteți să vă faceți niște rezerve sau, dacă erați rezervați într-o anumită privință, energia vă îndrumă către a lua o decizie înțeleaptă. Să gândiți printr-o perspectivă foarte înțeleaptă. Și menta. Menta ajută stomacul, dar și durerile de cap. Iată, dacă mâine aveți vreo provocare, puteți folosi ulei esențial de mentă și pentru durerile de cap și pentru durerile de stomac, pe lângă faptul că miroase senzațional de bine. Abundență și persistență.
poți rămâne pe poziții sau gândește-te la următorul aspect. Poziția ta nu este amenințată. De asemenea, mai poate fi aici următorul scenariu. Cineva se simte amenințat de prezența ta sau poate la locul de muncă ai vreun conflict, colegi invidioși, poate vecini, nu neapărat la locul de muncă, cineva care poate este intimidat de puterea ta, de înțelepciunea ta, ca și în cazurile concurenței neloiale. Poate face anumite lucruri, sigur că necinstite, însă tu poți bloca foarte ușor tot ceea ce vine către tine și nu are o intenție favorabilă. Nu te ajută. Să vedem. Lumea, 4 de bâte, 10 de monede. Am întrerupt puțin pentru că mi-a venit să strănut. Ce cărți frumoase și nebunul. Un început, așa cum l-am intuit de aici, prin arhetipul berbecului. Să fie Saturn în berbec tranzitul de care avem nevoie pentru a ne trezi. Gândiți-vă la perioada de acum 26 de ani. Ce se întâmpla în viețile voastre atunci? Cu cel mai mare drag încerc să fac o emisiune dedicată pentru asta, în măsura în care îmi permite și mie viața mea și timpul pe care l-am la dispoziție. Merită, dacă nu vă voi vorbi cu siguranță despre ce înseamnă acest tranzit. Lumea, o încheiere, o conștientizare, o elevare, un aranjament. Ceva aici ajunge la o finalitate, dar într-o formă foarte bună. O formă care te avantajează. O sărbătoare, sărbătorești ceva anume, rezolvi niște lucruri și capeți stabilitate în lucrurile pe care le dorești sau în legătură cu ceea ce gândești acum. În familia ta și un nou început. Pentru unii dintre voi poate însemna venirea pe lumea unui copil sau alăturarea în familia voastră a unui nou membru, dar este un eveniment care poate fi celebrat, un eveniment optimist, ceva ce te bucură. La nivel de relație, poate fi vorba despre faptul că singurătatea se încheie, că poți cunoaște pe cineva, însă devino conștient de convingerile pe care le ai, pentru că există acolo niște blocaje, niște lucruri pe care le tot gândești, le tot repeți, care te împiedică să îți schimbi viitorul. Și vă voi spune un lucru, uite, legat de faptul că am spus acum ceva timp că lumea este cam toată inversată. Noi, în loc să punem în față viitorul trăind în prezent, punem în față trecutul trăind în prezent. De ce? Pentru că nu reușim să ne schimbăm. Și atunci inversăm practic toată viața noastră și în fiecare zi de mâine noi trăim de fapt tot trecutul, pentru că nu ne schimbăm, pentru că nu știm cum să o facem, dar nici nu vrem să o facem. Ne-am obișnuit cu viața noastră așa cum este ea, schimbarea vine cu o luptă. Este o luptă personală cu tine însuți sau însăți, cu nimeni altcineva. Poți cunoaște un nou partener cu care să îți întemeiezi o relație stabilă, ba chiar una oficială, să îi spunem așa. Durerile tale de cap se pot diminua sau pot dispărea. Și toate aceste lucruri pot apărea sub formă de surpriză, de șoc, de ceva neașteptat, pentru că avem numărul 16. Cu cât ești mai flexibil, cu cât ești mai ușor la nivel de energie, cu cât ești mai lipsit de stres, și aici tu poți lucra cu mintea ta, îți poți aranja gândurile, îți poți stăpâni atât gândurile cât și emoțiile. Pentru cei care aveți o relație deja formată, astăzi este vorba despre a conserva armonia, starea. Poate fi un eveniment sau poate fi o situație care v-a frământat, știți, emoții în stomac. Ceva ce v-a ținut atenția țintuită către un anume obiectiv, adrenalina la maximum și în consecință și nivelul de cortizol foarte ridicat, se poate încheia.
Sunt câteva zile de armonie, de liniște, sunt câteva zile în care puteți vă faceți niște planuri și sunt niște planuri care pot fi făcute foarte înțelept, astfel încât să dureze foarte, foarte, foarte mult în timp. La nivel de plan financiar este o acceptare, este și o idee, te împaci cu o idee, iar această împăcare, această liniște interioară pe care o poți atinge, îți aduce un nou potențial, prosperitate, descoperi ceva, ți intră niște bani sau se întâmplă ceva la locul tău de muncă sau în viața ta, în rutina ta și acest eveniment te liniștește foarte mult. Deși 4 de bâte este o sărbătoare, este vorba despre niște vești care te surprind și care îți schimbă cumva perspectiva, îți schimbă ziua. Astăzi sau în momentul în care accesezi tu acest clip sau în jurul vibrației 16, pe o dată de 16, la ora 16, se poate declanșa acest potențial care este de departe unul foarte optimist. O cerere în căsătorie poate fi aici, o împăcare, să încercăm din nou, atât că veți veni cu bagajul anterior fiecare dintre voi și este important să reevaluați acest bagaj, fiecare dintre voi în parte, dar și împreună, pentru a nu mai avea aceleași dureri de cap sau aceleași emoții foarte intense în viitor. Se poate, dar într-o formă foarte înțeleaptă. Unii dintre voi puteți fi căutați de foști parteneri. 6 de bâte. O zi liniștită, o zi cu succes, o stare de bine, o zi în care poți realiza foarte multe lucruri și dacă te întrebi cum să faci acest lucru, mizează pe tine și pe intuiția ta. Și uite liniștea care ne-a apărut și ieri. O zi în care, dacă nu știi neapărat ce să faci, liniștește-te și vei vedea că în timp ce tu te ocupi de rutina ta și de viața ta zilnică, apare o idee. Vezi ceva scris undeva, auzi pe cineva vorbind la telefon. Adică uitați-vă după semne, semne din natură. Semne din natură, simboluri din natură, care, în mod evident, pentru fiecare dintre voi în parte, vor însemna altceva, dar vor fi exact răspunsul potrivit la ceea ce vă pasă. O vatră. Ori este vorba despre casa voastră, despre bani la voi în casă sau ceva ce are legătură cu familia, ori este vorba despre nord, despre pământ, despre mult verde, despre iubire, călătorie, planificare. O construcție, se construiește ceva mai degrabă la figurat, începe ceva nou, poate însemna un început important în viețile voastre. Ce interesant! Noroc, întâmplări fericite, idei sau situații, evenimente neașteptate, randevu, adică ceva ce s-a mai întâmplat, ori îți revii la nivel de sănătate, ori este vorba despre o împăcare, ori pur și simplu astăzi îți merge bine sau simți tu că trăiești, ieși în oraș, bei un ceai, o cafea, te revezi cu cineva, îți iese un proiect la locul de muncă, este liniștită toată lumea, fiecare după caz. Un flirt la nivel de relații de iubire. Poate fi cineva care în sfârșit prinde curaj și îți spune ce simte pentru tine. Noroc. Noroc și lipsă de griji. O zi în care poți fi lipsit de griji. Și aici avem o scrisoare, comunicare, o înștiințare. Comunici cu cineva, poți vorbi cu cineva cu care nu ai mai vorbit de mult timp, poți începe o nouă colaborare, poți fi foarte eficient astăzi, trebuie doar să-ți aduni gândurile. Și pentru că se tot aude o bormașină, voi rămâne cu etalarea aici, să vedem ce ne spun și talismanele. Și pentru că tot intră Saturn în berbec, eu sunt berbec, îmi este testată răbdarea. Și eu sunt un om răbdător, l-am pe Marte în balanță, să ne liniștim, să vedem ce putem face. Dar uite, serotonină,
O bucurie enormă. Unii dintre voi să știți că vă pregătiți de o plecare, vă pregătiți de o schimbare, se poate produce o mare, mare schimbare în viața voastră. Pentru unii dintre voi este o mare revedere. O revedere sau ajungi într-un loc care pentru tine este ca acasă sau ajungi într-un loc care activează în câmpul tău electromagnetic, în codul tău, în ADN-ul tău, o vindecare, o regenerare, un nou potențial pentru viața ta, o victorie. Asul de spade, comunicarea care vindecă tot, vestea care salvează situația, o informare, o veste bună, un interviu, o soluție optimă. Este foarte bună energia. Judecata. Practic primești mingea la tine în teren. Tu iei o hotărâre, tu poți acum să schimbi ceva. La tine este decizia finală. Ți se schimbă poziția. Poate ai fost dezavantajat și acum tu ești cel care poate hotărî ceva. Ai un cuvânt important de spus. Aici avem judecata și aici avem faetonul. Nu fi mândru, fi înțelegător, exact cum am deschis etalarea astăzi. Maturitatea, să vezi problema din toate unghiurile, să găsești o nouă perspectivă și așa vei putea înainta. Este pentru foarte mulți dintre voi o răscruce de drumuri, o intersecție și va fi foarte, foarte, foarte important ce nouă direcție alegeți. Pentru alții dintre voi este o reparație la mașină sau plecați la drum. Poate fi o autorulotă, poate fi ceva de genul am nevoie de aer, am nevoie de natură. Cu siguranță vă va ajuta. Jupiter în Gemeni, așteptați niște vești și le primiți. Sau o comunicare care vine să regleze, să discutăm ca doi oameni maturi sau se rezolvă ceva foarte important care implică niște autorități prin locurile unde aveți voi de rezolvat, ce ține de acte, de documente oficiale, licență, examene, castinguri, fiecare după caz. Te iubesc, o notificare, o comunicare. Partenerul vostru de viață este prezent sau face niște gesturi. Pot fi mici, pot fi mari, dar care pe voi vă încântă foarte tare, vă bucură sufletul. Te înalți. O situație care se înalță, o situație care devine clară. Se clarifică ceva major în viața ta. Poți avea un loc de muncă mai bun. Tu ești raza mea de soare, you are my sunshine, my only sunshine. Doar pe tine te văd. Pe de o parte, cineva chiar te vede în acest moment. Cineva te găsește atrăgător sau te caută pentru sfaturile tale înțelepte sau poate tu ai puterea de decizie într-o chestiune foarte importantă și trebuie să nu te grăbești, ci să fii foarte înțelept în luarea acelei decizii. În mâinile tale poate stă soarta cuiva sau stă un lucru foarte important de care depinde alți oameni. Pe de altă parte, cineva este intimidat de tine pentru că soarele, sigur că da, știm bine ce rol are în sistemul solar, este orbit cineva de frumusețea ta sau nu are loc de tine, te invidiază cineva foarte mult pentru felul tău de a fi. O oportunitate, o cheie, o nouă locuință. Ai grijă ce păstrezi. Vezi dacă în rezervele tale, în gândurile tale, nu cumva ceva a expirat și nu mai este de actualitate. Fă loc pentru noutate, fă loc pentru ceva bun în viața ta, pentru că ceva începe în mod sigur. Aici este un campus universitar, unora dintre voi poate vă pleacă copiii în curând la studii sau se pregătesc de niște examene, iar pentru alții dintre voi este vorba despre perioada liceului. Poate fi o revedere de genul acesta cu ai voștri colegi de liceu sau o revedere cu cineva din tinerețea voastră sau poate fi un eveniment care vă face să vibrați de tinerețe, să vă simțiți foarte tineri, plini de vitalitate, de sănătate. Un campus universitar și un sac de bani. Prosperitate, abundență, vă intră salariile. Un con. Cineva care a fost contra unui argument solid pe care tu l-ai folosit anterior, acum își schimbă punctul de vedere. Sau nu te răzgândi, nu te îndoi de tine. Glanda pineală, claritate. Claritatea vine din
adaptabilitatea ta. Capacitatea să te adaptezi. Racul. Casa, familia, emoțiile. Casa ta este în regulă, te poți muta, poți construi. La tine în casă se întâmplă toate aceste lucruri. Cineva care a fost la tine în casă sau un om pe care l-ai cunoscut când erai în casa părintească, în adolescența ta, în tinerețea ta. Racul mai înseamnă și stare de bine, siguranță, ești în siguranță, ești în regulă. Iar aici avem inițialele D, H, P și K. PH, la nivel de sănătate, te liniștești, este o zi în care te vei simți mai bine. 2 confirmări că reușești să faci anumite lucruri astăzi. Hong Kong, ceva ce se poate întâmpla, niște vești pe care le poți auzi, dar care nu sunt din comunitatea ta, din cartierul tău. Pare a fi cineva foarte îndepărtat sau o persoană cu care nu te-ai văzut de mult timp. Un pod, se reconstruiește un pod sau se construiește un nou pod între tine și cineva anume, între tine și o destinație, între tine și un lucru pe care ți-l dorești. Adică vei găsi toate mediile necesare, toate uneltele necesare, tot ceea ce ai tu nevoie să avansezi către ceea ce îți dorești. Eu vă mulțumesc cu drag, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!